Salutare toată lumea, eu sunt Gabi și astăzi o să facem un videoclip de Free Fire pentru că am mai încercat odată, dar ghiciște, nu m-am auzit. Wow, nu m-am auzit. Că nu-mi place facecam, deci da. Nu m-am auzit deloc. Haide-mă cu meci, așa. Deci la 2 am încercat cu fratele meu și nu mi s-a găsit meci deloc, frate. Bă, deci deloc nu mi s-a găsit meci. Haide. Deci atunci o schemă ce făceam eu cu prietenii mei înainte. O vedeți pe domnișoara. Hai, ia uite, îi pun asta mașini și boi. Bine, gata. Dar mai pot să fac și asta. Stai, fă! Ia uite, dau și la țâțe. Și acum fugi. Ok. N-am ieșit acolo jumătate de oră m-am trezit. Și când am filmat episodul ăla, am dat win, dar acum nu știu dacă o să mai dau win. Ok, haide și sări. De ca să uite aici, ca să vede. Sărit, uite aici. Cealaltă parte, așa. Așa. Ok. Arme. Bă, da, nu știu la ce te ajută globul ăla. Sau ce e. What the fuck? Vino cu fraiere. Nu zic că mi-au bătaie. Bă! Că să fiu atât de prost. Bă, din prima să-mi iau bătaie, bă, și ăla era un noob, bă! Un noob! Doamne. Și va trebui să dau iarăși un meci. Bă. Haide cu meciul ăla. A fost atât extraordinar. Haide. Bă, dar un meci nu găsește. Gata, în sfârșit. Greu e. Greu. Mamă, și dacă o să ajung vreodată la, o să mă, nu știu cum să zic, 100.000 de abonați, o să-mi iau un setup ca lumea. Dacă lumea, că eu acum filmez de pe telefon, adică, știi? Se vede și mobizerul. Nu coafă, nu coafă. Ia. Ok. Al doilea meci. Nu o să mai sar la pack aia, nu știu unde să sar. Sau, bă, da, tot la pack.
Așa, haide. O să tai partea aia cu de la început. Ok. Bă, dar nu mai mă duc în casă să stăm așa. Așa. Hai, parașută. Nu, scuzați-mă dacă s-a auzit ușa ta. Era frate mea. Și acum tot frate mea a fost. Răma determinate. Aoleu. Îți dau level 2 direct, e bine. Bă. Fă. Vino încoa. Vino încoa. Aici mi-am luat ce bătaie de la început. Sunt un noob. Bă, dar terminate, bă, Mario. Ia, fraile, că te-am omorât. Pe 90 e bun, pe 90. Bine, în general, nu mă prefer așa din joc. Bă, care te crezi, bă? Oh, deja? Mamă, ia uite cum sunt. Decât o armură mai trebuie și sunt boss. Bine, de level 3. Dacă am Juzan de level 3, casă de level 3. Încă un Juzan de level 3. Încă un Juzan de level 3. Da, bă, și eu n-am căutat aici. Sunteți nebuni? Hai că nu. O să-mi las linkul în descriere. Da, o să-i las canalul în descriere. Pentru că am de-abia 3 abonați. Da, și eu am 5. Și la primul episod am avut viziunile de aseară până acum. Fără bine. Am avut What the fuck, de cine apare așa la blog? acum, ia, stați puțin. Mi-e să-ți actualizezi. Și ce se actualizează la acum? Da, tot. Ok, hai să... Cred că filmez. Iarăși? Să ai videoclipul pregătit. Nu, cred că filmez și postul. Da. Uite. Uite bă, 81. Bine. Și eu n-am intrat. Nu. Dă te rog eu, Mario, ce tu. Frate meu. Dă-i, bă, Mario, încet, cum o... Mă scuzați, dar n-am putut. Da. Cred că cam atât și eu cu acest episod. Fiindcă a venit unul cu mașina și m-am prins și nu vreau să prelungesc episodul până la 20.